Bună dimineața din parcare de la Cicenița. E 9 dimineața. Am fi ajuns și mai devreme, dar se deschide doar la 8, chiar dacă răsăritul e la 5 jumate. Am mers cam, să zic, o oră cu mașina sau chiar mai puțin. Deja sunt obosit mental, toți să te oprească pe stradă, să-ți vândă tururi, să-ți zică, păi stai, nu, că noi suntem ăștia oficiali, la noi se iau biletele, în fine, până la urma urmei m-am opărit pe toți, i-am dat dungă până aici, exact în bot la Cicenița, am luat parcare de la ăștia oficiali, 116 pesos pe toată ziua și aștept să intrăm, încă mă aștept să mă mai acosteze ăștia cu tururi. Dar cred că deocamdată tot rău am trecut de el. Să încercăm să ne bucurăm de restul zilei și de Cicenița. Așa cum așteptam, o grămadă, toți sunt ghizi oficiale aici. Și la toți le zic că nu vorbesc engleză, spaniolă, nimic. Cel mai vechi truc din lume, vorbitul românește și funcționează de obicei. Acum în coadă, stăm la coadă ca să cumpărăm biletele. Da, am luat bilet, cam nebuneală, plătești într-o parte biletul statal și apoi plătești bilet național, mă rog, fiecare să-și ia felia lor. Ghid audio nu au, deși pe internet văzusem ceva că ar exista. Așa că am găsit o aplicație și am dat 40 de lei și mi-am luat ghid. Cred că o să fie bine. Și să nu ziceți că cu TriStamp îți face ilegalități, am bilet să filmez permis video aici. 60 de pesos extra. Uite, acum văd că pe asta nu zice prețul, dar toți mi-au zis 60 de pesos și era și scris undeva. Chiar dacă a plătit, nu m-a lăsat să trec cu stabilizatorul și aveam și un trepied cu care vreau să fac un timelapse și nu m-a lăsat, că ori îți iei cum ar fi vestiar, locker, ori le dai ghidului, ori le duci înapoi la mașină, le-am dus înapoi la mașină, așa că am acum numai, am telefonul, care e ciudat, că deci nu m-a lăsat să iau stabilizatorul, dar telefonul încă l-am și am camera pe care am în mână. Da, nu a durat decât vreo 50 de minute toată afacerea, chiar dacă nu era coadă, ne-am întors la mașină de 2 ore în total. După cum vedeți, sunt transpirat luarcă și continuăm turul. Chiar și aici, în incintă, sunt vânzători cu de toate. Sincer, eu leac obositor, cred că mai sunt deja un obositor mental. Toți vor să-ți vândă pălării, aproape gratis pălării. Și deja aici prima clădire și cea mai importantă, castelul, cum îi se spunea cum eu zis spaniolii, piramida principală din Cicenița. Pentru mine o leacă ciudat, mă așteptam asta să fie piesă de rezistență, mă rog, este, și să fie la final, să merg prin tot complexul și la final să văd asta, dar de fapt este prima chestie pe care o observ după ce treci de jungla cu vânzători. Și da, aici este. A prins bulan aici, nu e nimeni în zona. Bine, am stat la coadă 20 de secunde. Nu e foarte aglomerat, să știți, uitați în jur. Câteva tururi micuțe. Dacă vedeți lumea care bate din palme, e pentru că dacă bați din palme aici, exact în față,
din cauza acusticii, ecou cumva face un sunet de nu știu ce pasăre de pe aici, din cultura lor, și de asta tot aplaudă, mai ales ghizii, ei știu cum să aplaude ca lumea. Da, și se aude destul de amuzant. Audăm. Da, deci pe fiecare parte sunt 91 de trepte și sunt 4 scări în total, deci 364 plus ce este sus, 365 de zile în total. Sunt 9 etaje care pe fiecare față, care împărțite, mulțite cu 2, pentru că sunt de partea de cealaltă a scării. Erau 18 luni, că atâtea luni erau în anul Maiaș. Și înăuntru se mai află încă o piramidă. Odată la 52 de ani, atâta era un ciclu în calendarul Maiaș. Și odată la 52 de ani mai construiau ceva pe deasupra. Deci probabil ce a fost construit înainte era clădirea originală, iar apoi acesta a fost construită pe deasupra. Aici pe versantul ăsta, deci maiașii credeau că pământul e plat și soarele cobora sub pământ, unde avea forma unui jaguar și se lupta acolo cu cele 9 nivele din infern și apoi ieșea la suprafață și asta era procesul zilei. Aici pe partea asta acum este prea devreme, dar când soarele apune, cade oarecum în spatele piramidei și pe partea asta se face ca o umbră care pare a fi un șarpe foarte mare. Iar aici în față aveți capul de șarpe. Să caut să văd dacă pot pune o explicație, o poză de undeva de pe internet cu o explicație. Dar da, totul era pentru maiași, totul era făcut la matematică, la geometrie, perfecție. Totul era precalculat. Asta, înclinația la 17 grade plus 2 grade variația magnetică. Deci știau ei ce știau pe vremea aia. Și de aceea muritorilor de rând le se părea mare magie când apunea soarele exact cum trebuie. Iar ăștia conducătorii erau șmecheri pe vremea aia și prosteau pe muritori. Aici este terenul de joc central. Sunt 13 astfel de terenuri aici în Chichén Itzá, dar acesta e cel mai mare. Are forma unui I majuscul, adică mai îngust în mijloc și apoi la capete mai lat. Scopul jocului era să, folosind orice altceva în afară de mâini și picioare, deci coate, genunchi, aveai voie, coate, cap, să trimiți o minge de cauciuc prin acele cercuri pe care le vedeți sus pe pereți, unul aici și unul în partea cealaltă. Da, jocul avea și o anumită menire mai religioasă și încă nu se știe, sau sunt interpretări diferite. Unii spun că pierzătorii erau sacrificați pentru zei, alții spun că de fapt câștigătorii erau sacrificați pentru că asta era o onoare în cultura lor și așa ar fi ajuns ei zei într-o altă lume, practic. Însă este și posibil ca nimeni să nu fi fost sacrificat la finele unui joc sau oamenii mureau ori câștigători, ori pierzători în funcție de motivul pentru care se juca jocul.
Vedeți aici peretele ăsta plin de cranii. Mi-aduce aminte așa de Vlad Țepeș. Înainte erau, uite, exemplifică aici, practic țepușe cu capete și apoi cu cranii ce mai rămâneau. Și aveau aceeași menire ca și la noi să intimideze dușmanii. Până și spaniolii când au ajuns aici s-au speriat de ceea ce au văzut pereții ăștia. Iar aici e platforma vulturilor și jaguarilor. În armata maiașă erau două tipuri de luptători. Vulturii, care atacau în principal cu arcuri, și apoi jaguarii, care erau mai mult ca o armată terestră, care atacau cu bastoane, cu cuțite și erau foarte necruțători, erau foarte desperiați. Iar aceasta e o platformă în cinstea lor. M-am oprit puțin să mă odihnesc. Online ziceau cam vreo 2 ore durează, 2-3 ore. Deja am mers o oră jumate și nu cred că sunt la jumatea turului, din ce am observat. Sunt flească. Și aici suntem încă. Ne aflăm aici pe drumul alb, SACP, SAC însemnând drum și B alb, care duce dintre Cetru către un cenote aici, un cenote sacru care era folosit pentru procesiuni. Vorbesc cam bâlbâit așa că nu pot să-mi adun ideile, tot te abordează ăștia pe aici să-ți vândă chestii și e destul de enervant. După ceva timp nici nu pot să mă concentrez ca lumea. Da, deci mergem către cenote și ce am mai învățat că cultura maiașă, când mori, cazi 9 nivele sub pământ. După ce dacă vrei să ajungi în paradis, trebuie să te urci 9 nivele, urci până pe pământ înapoi, apoi mai ai încă 13 nivele pentru a ajunge direct în paradis. Iar scurtătura către paradis este dacă mori în război, dacă mori în timpul unui meci de fotbal, cum aveau ăștia aici, ce v-am arătat mai devreme, sau dacă mori timpul nașterii și dacă mori sacrificat. Astea sunt scurtăturile către paradis. În rest, trebuie să bați drumul 9 nivele plus 13. Asta este cenotele sacru, un loc de pelerinaj pentru maiași și unde se aruncau aur, argint, obsidian, jad, lemn și se făceau sacrificii umane. Persoanele preferate pentru sacrificii erau băieții tineri, din ce am înțeles, dar nu numai. Și da, aceste cenote erau de importanță mare pentru maiași, era sursa lor de apă. Nu acesta neapărat, dar în principal cenotele. Puteți vedea straturile de calcar de prejur și toate cenotele din zonă sunt practic în adâncul cat. Un unghiuleacă mai bun aici, se văd pe partea umbrită straturile de calcar. Acolo. Practic astea sunt toate cenotele sub apă. Poate să fie chiar izvor sau poate să fie un râu, practic subteran, iar cu acoperiș ori prăbușit, ori cum e aici în văgăună se vede cerul, dar apa este clar sub nivelul solului. Hala celor 1000 de coloane, hala care acum nu mai e hală,
După cum vedeți, acoperișul nu mai e. Aici ori se crede că a fost ceva piață, ori se țineau ceremonii religioase. De fapt, ca peste tot pe aici clădirile dublau și pentru ceremonii religioase. Și mai sunt duce încolo, full de coloane. Zic că știi aici că toată construcția asta era făcută așa inteligent și apa de ploaie se scurgea de desubt și de acolo mai reciclau din apă. Și era mare invenție pe vremea lor. Aici se juca X și 0 Maiaș. Și n-am mai văzut de ceva timp tururi. Deci oricine e cu turul sau cu ghid de aici, cum zic ei toți ghizi oficiali, li se arată foarte puțin. Deci cât am făcut până acum? Peste 3 ore și încă nu am terminat. Iar din aplicația asta ce v-am arătat, aflu mai mult decât ce află toți ăștia cu grupul, cu ghizii. Deci turul mi se pare destul de țeapă, totuși. Doar dacă nu aveți timp mult și sunteți în viteză, doar că în zona aici nu prea sunt alte lucruri de văzut, chiar în zona Cicenița. Și dacă ați bătut drumul până aici, eu cel puțin am bătut drumul până aici, vreau să stau, să văd cât de mult posibil, nu vreau să mă fugărească ăștia o oră. Hai rapid, țac, dus, întors. Nu mai zic nici nu știu cât costă prețul, dar mai puțin contează prețul. Acum mă fugărești un bărzone pe aici. Da, deci atenție la tururi, părerea mea cam țeapă. Ori plimbați-vă și citiți pe plăcuțe la fiecare clădire, ori luați aplicația asta din nou. Nu-i fac reclamă aplicației pentru că nu am nicio legătură cu ea. Azi dimineața am aflat și eu de ea. Da, am descărcat-o, gratis descarci aplicația, iar apoi turul în sine în engleză e 40 de lei. Oricum aici ghizii nu am văzut nimeni să vorbească românește, deci ori engleză sau spaniolă, câțiva cu franceză. Da, eu am dat banii, sunt mulțumită cu casca în ureche de 40 de lei. Eu zic că am avut o experiență mult mai plăcută decât ăștia cu ghizii și cu tururile oficiale. Asta este osoariul, numit așa pentru că sunt multe oase aici, mă rog, au fost găsite multe oase. Este construit în același stil ca Marea Piramidă. Acum nu se știe dacă ăsta a fost primul și apoi Marea Piramidă făcută mai mare după acesta sau invers. Și ăsta este construit peste o peșteră. Din un lucru la Cicenița, să nu vă așteptați să vă urcați pe piramide sau să intrați prin situri. În 2006 o americancă a căzut și a murit de pe piramida mare și de atunci s-a închis accesul către aceste piramide. Așa că nu mă pot urca să vă arăt vederea de sus, dar am o poză aici. Așa se vede de deasupra gaură. Încă sunt transpirat, rupt și deja se face și mai cald. E 1 după amiază deja. Aproape am terminat. Vedeam și de treabă aici la observator. Și ia uitați ce frumusețe aici. A coborât puțin pe scări, acum s-a oprit din nou. Jeszcze tam mam wejść. A gdzie jest ta czwarta? Odwróć się tu do mnie. Aici avem una dintre cele mai celebre clădiri din Cicenița, în afara piramidei principale. Se numește Biserica. Opa, era să mă împiedic. Biserica, de fapt, a fost numele dat de spanioli. Este una dintre cele mai vechi clădiri de aici și
construite într-un stil puțin diferit de restul. Iar apoi numele a fost dat de spaniol pentru că lângă era o mănăstire de călugărițe aici. Și treaba cu aceste călugărițe, de fapt, nu se știe exact dacă erau preotese sau călugărițe sau practic fete tinere alese special pentru a fi sacrificate la un moment dat. Gata, am evadat, am săturat de astea. Toți să-ți vândă ceva. Thank you. Toți să-ți vândă, nici aici când am ieșit nu mă las în pace, toți să-ți vândă intrare la alți note, poze cu ăstea, să turbați ăștia aici după banii turiștilor. Da. Stați să văd cât e ceasul și vă zic exact cât am stat înăuntru. Deci de la 9:50 dimineața e 2:25 acum, deci puțin peste 4 ore și jumătate. Dar am luat-o încet, se poate face și mai rapid și acum depinde de voi dacă nu aveți mult timp sau nu vreți să citiți toate informațiile. Intrați rapid, treceți de toți cu suveniruri și prostii, faceți poze la piramida principală, vă mai învârtiți și așa în viteză, într-o oră se dă gata totul, fără citit de informații. La pas mai lent, v-am zis 4 ore și jumătate, acum am mesit de foame, nu știu dacă se vede, fleașcă, deja se face sare, s-a uscat respirația, se face sare pe tricou. Mai am de mers, cred că o oră și o lacă cu mașina până la cazare. Mă aștept să mă relaxez, dar da, am meritat un loc unde nu vii în fiecare zi, Chichén Itzá. Au meritat și banii, a meritat și faptul că am ignorat pe toți cu tururi, cu prostii de genul, am mers la ritmul meu. Și da, asta a fost totul de astăzi. Sper că v-am stârnit puțin curiozitatea măcar. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine la încă un episod din Cu Trai să te învăț. Dați subscribe dacă v-a plăcut sau dacă nu v-a plăcut, dar sunteți curios ce mai postez în continuare și să ne vedem în curând. California.